Mă scuzați cât mă duc să deschid ușa, doamnă. Te rog, Gates. Oh, trebuie să fie profesorul Gropiță. Profesorul Fetiță? Cine e el? Gropiță. Este un zoolog renumit despre care am citit în ziar. L-am invitat să vină să ne învețe despre animale rare și pe cale de dispariție. Ah, și asta cât o să ne coste? Oh, nu fi neghiob, este un om de știință. Oh! Ce se petrece? Domnule, vi-l prezint pe profesorul Gropiță, un zoolog și istoric de excepție. Încântată! Minunele trecutului. Priviți animalele rare pe cale de dispariție de pe vremuri. Pasărea Dodo, des întâlnită pe atunci, pitonul norvegian, mini porcușorul englez de Guinea deja a dispărut. Oh, ce creatură frumoasă era! Sunteți sigur că au dispărut cu toții? Oh, da, doamnă! Nu s-a mai înregistrat existența niciunuia de mai bine de 100 de ani. Priviți-i forma caracteristică de tirbușon a cozii. Nu voi ocupa eu, domnule. Vai de mine, un specimen în viață al mini porcușorului englez de Guinea. Priviți-i coada caracteristică de tirbușon. Ce captivant! Chiar aici, în propria noastră casă. Este atât de rar că este de neprețuit. Mi-ar plăcea să-l pot studia mai îndeaproape. Vă rog să aveți grijă de el cât îmi aduc camera și instrumentele din oraș. O, vom avea, domnule. Suntem dispuși să sprijinim evoluția științei. Mă întorc într-o oră. Hrăniți-l cu orice dorește. Au stomacuri foarte rezistente. Nu-l lăsați să iasă afară. Sunt mulți prădători pe urma lui. De la vulpe, la vulturi, bursuc, chiar și urs. Vai de mine, Thomas, te rog, ai grijă ca acest micuț să fie îngrijit corespunzător. Și nu-l scăpa din ochi. Altfel ai s-o pățești, băiete?